Pericle, de William Shakespeare. În românește, de Tașcu Gheorghiu. Adaptare radiofonică de Grigore Gonța. Muzica Corneliu Cezar. Să cânte un cânt din vechi cântat, azi din cenușa înviat bătrânul Gaur, care și ia din om ce-i hât, spre-a vă încânta. Deci dar fu Antiohia zidită de Antioh în Siria vestită. O soață Riga și-a luat, dar ea, murind, o fată a dat. Nurlie mândră, calihar părea al cerurilor dar. De patim tatăl fu cuprins și fica la incest și-a împins. Prunc rău, părinte și mai rău. Și pentru ai păcătoasei nuri, mulți prinți tocmiră urzituri s-o aibă la plăceri soții. Ca să oferească de bărbat, o lege regele a dat. Să moară cine o va peți, să moară. Și o ghicitoare n-o ghici. Prinți mulți s-au strâns, ne stau dovezi, rânjite tidvele îngrămezi. Dar judecați și singur ce-o să vie, căci veți avea o vie mărturie. Deci, tânăr prinț de Tir, acum știi bine, primejdiile sarcinice ției. Da, Antioh, cu sufletul îmboldit de slava unui astfel de triumf, nu-mi pasă dacă moartea o înfrunt. Să vie fica noastră îmbrăcată ca pentru ai fi lui Jupiter mireasă. E primăvara însă și în potoabe obrazul ei e o carte a frumuseții în care e scris tot farmecul suav. Voi, zei ce m-ați creat, stăpâni iubirii, ce mi-ați aprins dorința de a mușca din fructul acestui arbore ceresc, ori de a muri, să-mi stați într-ajutor spre a smulge această mare fericire. Pericle, prinț de Tir! Ca ginere lui Antioch se vrea. În fața ta e o mândră hesperidă cu măr de aur, dar cu mari primești. Cerescui chip te îndeamnă să contempli splendori ce doar prin merit se câștigă. Iar fără merit, morți ești supus. Ca un atlet semeț, eu intru în luptă și nu cer sfat niciunui fel de gânduri decât credinței și îndrăznerii mele. Sfidând ce-am spus, citește ghicitoarea. În toată partea asta, izbândire. Citește ghicitoarea. În toată partea asta, fericire. Nu-s viperă, dar mă înfrupt din sânul de la care am supt. Citește. Un soț cătam și, cum vă spun, găsi un tată de asta bun. El soț mie, ginere și tată. Eu, mamă, soață, dar și fată. Cum toți aceștia îndoi pot fi? De ții la viață vei ghici. Nu-s viperă, dar mă înfrupt din sânul de la care am supt. Un soț cătam și, cum vă spun, găsi un tată de-asta bun. El soț mie, ginere și tată. Eu, mamă, soață, dar și fată. Cum toți aceștia îndoi pot fi? De ții la viață vei ghici. Amar necleac. Voi, puteri ce dați ochi cerului să vadă pe pământ, de ce nu învăluiți a lor privire de adevăr în ce-am citit pălind? Pe viața ta ferește-te, Pericle. E un cap al legii tot atât de groaznic cum e și restul. S-a sfârșit răgazul. Acum dezleagă, ori primește o sânda. Mărite, rege,
puțini. De-a lor păcat. Ar vrea să audă și prea de-aproape v-aș jigni. Deci spun-o. Deci tac, căci rău e răul dezvelit. Așa precum a fost gândită legea, noi am putea să te scurtăm de zile. Nădejdea însă ce-o rodi un arbor ca tine de frumos ne-ndeamnă într-alt fel. Îți dăm răgaz de 40 de zile. De-i taina în ăstrăstimp dezvăluită, cu-n ginere ni-i mila răsplătită. Iar până atunci îți vom da cinstire pe prețul tău și-a noastră strălucire. Cum curtenia învăluie păcatul? Că ginere și tată ești de olaltă, arată-n perecherea cu a ta fică plăceri ce țin de un soț și nu de un tată. Iar ea, din carnea maică se înfruptă, cu fapta-i părintescul pat spurcându-l. Da, am să plec. Înțelepciunea spune că un păcat aduce altul drum. Găsița dezlegarea! Și de aceea vreau capul lui să-l am! E cineva pe aici? Chemat-ai sire? Aici o travă, taliar, și aur, urâm păst prind din tir și vrem să moară! Nu e nevoie pricina să o știi, îți dăm poruncă! Spune, te învoiești? Stăpâne, mă-nvoiesc. Destul! Sire! A fugit! Îți la viață zboară, taliar! Sire! Ca o săgeată de arcaș dibaci! Prințul Pericle! Și atinge ținta! A fugit! Și să nu te întorci decât prea-mi spune că Pericle e mort! Departe-ți de dușman, dar tot nu sigur, că sigur Antioh înveninatul, cu care-s mult prea mic să mă măsor, va cotropi cu oștenii întreaga țară. Și învinși vor fi puținii mei oșteni, de grija lor, iar nu de mila mea, mi-s trup și suflet prinse în caznă grea. De aceea, sire, e bine un timp să pleci. Dar dacă țara o vor ataca? Cu toții țara o vom apăra sau vom muri cu toții. Atunci eu plec spre Tarsus, unde vești îmi vei trimite, iar grija țării ție ți-o încredințez. Vei ști s-o porți cu a ta înțelepciune. Deci drept și cu credință să rămânem, nedezmințind că am fost cu adevărat eu prinț ales, tu sfetnic luminat. Mai mult n-aveți, curtenii aleși din tir. Am întrebat de-a regelui plecare. Cum, regele a plecat? Dar dacă totuși vrei să știți pricina, vă voi aduce în trasta luminare. Măritul Antioch, deci eu nu știu, a prins asupra lui o grea mânie și singur s-a zvârlit pe amăriundă, în care moartea veșnic stă la pândă. Nobliții voastre, eu pace vă doresc. E bun venit, cinstitul taliard trimis de Antioch. S-aduc din parte înaltului Pericle o solie, dar cum aflai de când am tras la țărm că e plecat într-o călătorie, mi-ntorc solia către cel ce-a dat-o. Să-i știm cu prințul, n-avem îndreptare, fiind trimise regelui, nu nouă. Îngăduiți ca până la plecare să fiți primit în tir cu cinste mare.
Dioniza, să ne strigăm durerea către ceruri, că poate astfel zeii adormiți sau să se îndure și de cei ce sufăr. Stăpânul meu, voi face tot ce pot. În Tarsus, sub a noastră guvernare, domnea pe vremi atâta belșugare, că până și pe străzi vedeai comori, iar mesele anume împodobite ca poftele să facă fi trezite. O, zei, cât este de adevărat! Dar cerul, iată, se schimbă deodată. Și aceste gurce n-au fost săturate, se prăpădesc acum în cruntă lipsă. Și împinși de colții foamei, soț și soață își trag la sorți pe cine lasă în viață. Ai noștri ochi și obrași scobiți sunt martori. Unde-i guvernatorul? E aici. Vestește răul ce-l aduce în grabă, căci binele a fugit de mult de noi. Am destrușit pe coasta învecinată o flotă înaintând spre țărmul nostru. Un rău aduce un altul întotdeauna. Așa și noi. Vreo nație vecină, luând folos din suferința noastră, a înarmat aceste mari corăbii să înfrângă un popor ce-i gata înfrânt. Nu-i nicio teamă, că stindardul alb cel desfășoară arată gând de pace. Vorbești ca unul care nu prea știe că fața blândă ascunde viclenie. Dar orice ce-ar voi și-ar unelti, la ce ne-am teme. Du-te și îi spune mai marelui că l-așteptăm aici, spre a ști de unde și de ce veni. Binevenit e în pace, de vrea pace, de vrea război, prea slabi suntem al face. Înalt guvernator, noi nu aducem pricini noi de lacrimi, ci ușurare suferinței voastre. Sau poate credeți că ale noastre vase ca vechiul cal troian de arme spline. Nu, ele sunt cu grâne încărcate să învie pe cei morți pe jumătate. Vă ocrotească zeii din Helada. Nu închinare cere, ci iubire, iar navelor și mie găzduie. Acel ce nu împlini dorința voastră sau va gândi cu nerecunoștință, de ne-ar fi soață, prunc, chiar noi de-am fi de cer și oameni fie blestemat. Dar până atunci, și în veci nu o să se întâmple, cinstim venirea voastră în cetate. Prințul Pericle, cel cinstit, e încântars de toți iubit. Și într-o slăvire a lui, un faur îi taie acum statuia în aur. Iar bunul Helican din țară îi scrise cum se descurcară când Taliard veni pătruns ca să-l ucidă pe ascuns. Ca să-l ucidă pe ascuns. Și că ar fi bine pentru el ca în Tars să nu mai stea de fel. Deci, prințul iar se avânt în mare și vânt și val pornesc rafale, lovesc în punte și ca targa, pleacă nava și o sparg, iar prințul în valuri e cuprins și dintr-un țărp într-altul împins. Dar soarta, soarta, firul rău și-l curmă, la mal zvârlindu-l până la urmă. Mă, caracuză, vin de strânzina vadele. Ai odată izmană cârpită, ce faci? Mă gândeam la oamenii care au pierit în valuri. Și noi de-abia am putut scăpa. N-am spus eu, meștere, cum am văzut porcii de mare că încep să sară și să se scufunde, dar arciuma în ei, cum se arată, mă, și văd-o până la piele. În pace să munciți, cinstiți pescari. Haide, ce-i asta? De unde ai apărut? Am fost vărsat de mare. Aici, pe țărmul vostru. Veți vânt că mai fi și marea asta de te-a vărsat în calea noastră. Un om zvârlit de valuri și de vânt vă cere mila voastră, umilit, el care niciodată n-a cerșit. Bă, frate, nu știi să cerșești. Dar să prinzi pește, știi? N-am încercat. Atunci sigur ai să crăpi de foame. Că nu poți câștiga un lucru dacă nu știi să-l pescuiești. Atâta viață mai rămâne în mine ca limba să vă ceară ajutorare. De nu mi-o dați, vă rog, ca om ce sunt, la moartea mea să-mi faceți un mormânt. Vorbești de moarte? Ne ferească zi. Ia haina asta, așa.
și o să te încălzească. Îmbracă, îmbracă. Ia te uită ce băiat frumos. Hai, las-o să stai la noi. Avem carne în zi de sărbătoare și pește în zilele de post. Vă mulțumesc. Dar atunci, meștere, eu mă duc să-ți trag lăpoadele afară. Ia spune, omule, știu oare unde te afli? Nu prea. Să-i spune eu, această țară se cheamă Pentapolis, iar regele bunul Simonides. Îi spuneți bunul rege Simonides? Da, și vrednic a fi numit într-astfel pentru domnia ei pașnică și înțeleaptă. E un fericit dacă și-a câștigat de la supuși un bun renume. Și îți mai spun că are o fată mândră și frumoasă. Iar mâine e ziua ei de naștere. Prinți mulți s-au strâns din toată lumea ca să se ia la întrecere, să-i câștige dragostea. Dar fi norocul mare cât dorința, aș vrea să fiu acum în rândul lor. Hei, omule, lucrurile trebuie să fie ceea ce pot fi. Omul e îndreptățit să năzuie la ceea ce nu poate să ajungă, chiar dacă trebuie să se mulțumească și cu nevastă sa. Ajutor, meștere, ajutor! Aici un pește care s-a încurcat în plasă. Era rafurisit, văd că ai și schimbat într-o armură ruginită. Poplatușe, prieteni, vreau să văd. Da, e a mea. E armură moștenită pe care tatăl meu, Murin, mi-a dat-o. O luam oriunde, atât mi-era de dragă. Dar marea mi-a răpit-o, mâniată. Spre mi-o reda acum, când e împăcată. Ce vrei să spui cu acestea, domnule? Prieteni buni, vă cer aceste zale ce au fost tot timpul ale unui rege. Apoi aș vrea la curte să mă duceți. Iar dacă al meu noroc se arată spornic, vă voi plăti și vă rămân la dornic. Cum vrei să lupți pentru domnița? Voi arăta virtutea mea în arme. Ia-ți platoșa și zeii să te fericească. Port nădejde, domnule, că dacă vei izbuti, ai să-ți amintești cui datorezi aceasta. Credeți-mă, nu voi uita de fel că port prin voi o haină de oțel. Sunteți cavaler, bineveniți, ar fi să spun cu totul de prisos. Și în cartea falnicilor voastre fapte de a-și pune în frunte arta voastră în arme, nu mi-ați dorit să o fac, nici nu se cade, căci orice merit, fală își poartă singur. Pe voi, voi cavaler și oaspe mie, cu lauri de izbândă vă încunun ca rege al fericirii acestei zile. Mai mult noroc a fost decât vreun merit. Să-i spui cum vrei, victoria ta. Porniți ospățul, dar veselie! Nu pot mânca, numai la ea mi-e gândul. Îmi pare fi un nobil mic de țară. Nu vreau acum mâncare, îl vreau pe el. Pe tatăl meu îl văd în acest rege. Îmi pare un diamant printre mărcele. Și acum, ocupă până la buze plină, eu vă închin. Dar stați puțin, ce văd? E un cavaler aici ce-mi stă prea trist. Taisa, ca să-i fermecăm visarea, pocalul acesta, zi că-l bem în cinste aici. Oh, tatăl meu, e un cavaler străin, nu mi este îngăduit a fi îndrăzneață. Să toași ce spun, ori vrei să-mi ierte fire. Pe zei că nu-i ceva mai mult să-mi placă. Și încă să-i mai spui că vrem a ști de unde, din ce neam și al său nume. În cinstea voastră, regele, a băut. Îi mulțumesc. Și tot atâta sânge cât vinul ce a băut să aveți în trup. Vă mulțumesc și închin la fel din suflet. Și-ar vrea să știe încă de la voi de unde sunteți, numele și neamul. Sunt prinț din Tir. Prinț din Tir. Pericle al meu nume. Pericle al său nume. Plecând în lume să-mi încerc norocul. Plecând în lume să-mi încerc norocul. Pierdui pe mare aspră oști și vase. Pierdui pe mare aspră oști și vase. Și valul m-a zvârlit pe aceste țărmuri. Și valul a zvârlit pe aceste țărmuri. Pe zei, mânduioșează greaua ai soartă și vreau să-i spulberăm amărăciunea. Hai, domnilor, prea întârziem la treacuri. Armurile pe care le purtați dau bine unor soldați care dansează. Nici să n-aud că muzica e prea aspră și a doamnelor ureche prea gingașă. Le plac bărbați în arme, dar și în pat. Prințe, iată aici este Taisa ce și-ar dori să gâfâie mai iute. Și adesea mi s-a spus că în Tir, seniorii, știu să fac aluneca ușor pe doamne. Da, sire, cei ce se deprind cu asta. Poate aștept să fie neprimită invitația ce ar trebui să o faci.
Muzica să tacă, s-a făcut târziu, vă mulțumesc, ați fost desăvârșiți. Prințul fără pereche. Pas și facle pe cavaler să-i ducă la culcare. Scanes, află dar că Antioh păcatul de incest îl făptui, de care zeii n-au mai vrut să amâne mult timp pedeapsa ce o pregăteau. Când lângă fica lui se afla într-un car, un foc căzut din cer și îl prefăcu un scrum scârbos și rău mirositor. Păcatul negru și-a primit răsplata. Nobil Helican, am vrea o vorbă. Bine ați venit, aleși curteni. Vă ascult. Aflați că supărarea ni la culme și va sfârși rupând acum zăgazul. Voi supărați? De ce? Jigniți pe rege. Pe tine te jignești, înalt Helicanus. Regele de-i viu ne lasă al saluta. Ori țara să o știm unde respiră. De zace într-un mormânt îl vom găsi. Să știm, trăiește să ne-o cârmâiască. Ori dacă-i mort, să avem de ce să-l plângem și să pornim să alegem rege pe altul. Cu moartea-i cred e faptul cel mai sigur și, cunoscând că fără cap regatul s-ar prăbuși, doar vouă, ales senior, cel mai dibaci la cârmă și la lege, ne-am închinat de-acum ca unui rege. Trăiască alesul nostru, Serebeat! Cinstei slavă, opriți-a voastre glasuri și îngăduiți-mi dar a vă ruga să-l așteptați pe rege încă un an. Iar dacă nu se întoarce năstrăs timp, primi voi cu răbdarea vârstei jugul. Totuși, porniți îndată după el și în căutarea ei dovediți virtute. Nebune cel ce-i sur la înțelepciune și fiindcă înaltul Helican ne îndeamnă, numai decât ne-am pregătit de drum. Îl salutăm pe bunul Simonides! Țin, cavaler, din partea fiicii mele să vă vestesc că ea s-a hotărât a nu se mărita până într-un an. Poate că ar vrea să ne primească, sire. Nu-i chip, vă jur. S-a închis atât de strașnic la ea neatac că e cu neputință. Cu suflet greu vă spunem bun rămas. Iată-i duși. Deci, fica mea, Taisa, îmi scrie de Pericle prințul din Tir că numai lui ea vrea să-i fie soață. Ori nu va mai vedea lumina în viață. Bun, bun, copilă, alesul tău îmi place. Iată-l că a sosit. Să-l cercetez puțin. Lui Simonides bunul fericire. Și vouă, prințe, vă doresc la fel. Îngătuiți-mi însă o întrebare. Spuneți-mi, ce gândiți de fata mea? E cea mai virtuoasă principesă. Și apoi e și frumoasă, nu-i așa? Precum o zi de vară, o minune. Și fica mea vă prețuiește mult. Citiți, vă rog, scrisoarea aceasta, prințe. Ce văd? Ea scrie aici că-l iubește pe cavalerul ce a venit din Tir. E o cursă a regelui să-mi iei viața. O, nu încerca să ademenești, mărite, un prinț străin și trist, ce n-a îndrăznit spre fata voastră atinde cu iubire și n-a țintit decât a ei cinstire. Cum vreau și mei prinț îmbreje fata? Ești un ticălos! Pe zi, mă jur că nu! Minți, trădător! Eu, trădător? Da, minți! Ca gândul mi-e și fapta de aleasă. Iar celui ce n-o crede îi fac dovadă că-i dușman cinstei cu această spadă. Nu? Iată că sosește fica mea și poate adeveri ce-am spus și ea. O, tu, curată precât ești de mândră, arată mâniosului tău, tată, de limba mea cerșii, ori mâna-mi scrise vreo vorbă semănând a fi iubire. Și dacă ați fi făcut-o, cine oare ar fi jignit de asemenea încântare? Cutez fără să-mi cere încuvințarea să dărui dragoste și simțăminte unui străin? Da, tată, îl iubesc. Bine, ascult atunci. Taisa, ori te pleci voinții mele, Pericle, tu la fel, ori fac din voi soț și soție. Pecetluiți cu a voastre buze acestea și acum că le-ați unit, voi țină zeii doar în bucurii. Ei, sunteți mulțumiți? Te mă iubești. Sunt foarte fericită. Ca sângele, viața ce-o hrănește. Atunci, dar, se pornesc la cununat. Și apoi, cât veți putea de iute în pat. Pericle a dus mireasa în pat și fecioria când i-a luat, i-a dat Taisei lui un prunc. Și lunile, iată, se scurg
Și lui Pericle un trimis îi aduce o carte în care scris că Antioh și fiica sunt morți, că cei din Tir au tras la sorți că într-un an de noverii el, rege în Tir, nu va mai fi. Rege în Tir nu va mai fi. Deci, el spre țară va pleca. Taisa însărcinată vrea pe doica ei, Licorida, la drumul acesta să o ia. Și iată-i avântați pe mare și vasul trece în legănare pe talpa-i jumătate drum. Dar soarta, soarta, iar se schimbă acum. Și azbute nordul mohorât o astfel de furtună încât Taisa, vai cerul să ferească, de spaimă trebuie să nască. Ceartă acestui valuri ce scaldă cer și iad și vânturile în lanțuri de aramă să le ferici și focurile care cad într-una, stingeți-le odată, zei! O, tu, Lucina, o crotitoare moașă, vino pe vasul nostru și aline Taisei mele chinurile! Sire, luați în brațe fărâma aceasta a Taisei moarte. Ce spui tu, doică? Răbdare, sire. Minte-ți furtuna. Priviți această fată gingașă. E tot ce mai e viu din doamna voastră. Oh, zei, de ce ne faceți să iubim a voastre daruri? Sprea ni le smulge îndat. Copila, să-ți fie viața blândă, căci te-ai născut în cel mai apric freamăt ce aer, apă, foc, pământ și cer îl potisca spre a te vesti pe lume. Furtuna nu se va potoli decât dacă regina va fi zvârlită peste bord. Așa-i credința voastră? Văzut de noi mereu pe mare și vrem să ținem datina. Veți face cum gândiți. Stăpâne, iată aici, Mătinsa. Grozav, te-ai chinuit născând, iubito. Și n-am nici timp, nici loc și nici putința să țap mormânt în apa învolburată. Într-un sicriu te pun și te dau mării. Aduceți pană, carte, arome și odoare. Licorida, du pruncul. Ce coastă e asta, marinare? Ne apropiem de Tars. Spre Tars se îndreaptă. Mă duc să-l văd pe Creon, căci copilul nu ține până la tine. Stăpâne, avem sub punte un cufăr smolit și călăfătuit. E tocmai bun pentru... Îți mulțumesc. Aduc îndată moartea. Văzut am multe, dar asemeni noapte nici când n-am petrecut. Ce care în spate? Un cufăr, dintr-un naufragiu, cred. Pune-l jos. E foarte greu. Să-l cercetăm. Ce strașnic e smolit și astupat. Dă-i jos capacul. Ce mireasmă. Ce-mi văd ochii? Zei atotputernici. Cadavru. Atâta de ciudat. În strai de gală. Iată și o carte. Aici, spre a da de știre, aici, scriu. Spre a da de știre, scriu. De atingi un țărm acest că sicriu, eu, Pericle, că eu, Pericle, pierdui prinț, soție cum pe pierdui lume, soție cum pe lume cine-o găsi lui, o îngroapă în lege, cine-o găsi o îngroapă în lege, a fost odras la unui rege. E încă fragedă, aprinde focul și din cămară cutiile mi-a du. Până în cinci ceasuri focul vieții încă mai poate aprinde un duh răpus. Stăpâne, focul e gata, cutiile sunt aici. Bun, așa, acum dăm ștergare. Mai pune un guștean. Și acum aer. Băiete, regina aceasta va trăi. Natura se deșteaptă și căldura din ea răspate. Privește, iată cum se deschide iarăși floarea vieții. Stăpâne, vă-nalțe cerul, faima în veci. Iar ploapele-i cutii de nestemate desfac ale lor margini aurite. Draga mea, Diana, unde sunt? Și unde-i domnul meu? Ce lume e asta? S-o ducem în odaia de alături,
Căci dacă iar se întoarce răul, moare. Cinstite Cleon, trebuie să plec. Sfârșit de anul, țara mă așteaptă. Pe fica mea, Marina, numită astfel fiindcă pe mare s-a născut, iubirii voastre lasaci să fie al grijii voastre prunc. Să n-aveți teamă. Când țara mi-ați hrănit cu grâul vostru și în veci norodul bine vă cuvântă, se cade în pruncul vostru a vă cinsti. Vă mulțumesc. Și acum, copila mea, eu pe Diana ce-o slăvim, mă jur, ca până la nunta ta să nu-mi dai părul, chiar de-aș părea smintit. Doamnă bună, crescând un fata, fericire-mi dați. Mama pe care o are fica mea, de azi va fi și mama fiicei voastre. Vă mulțumesc. Licorida, nu plânzi. De mica ta stăpână atârnă acum, veghează asupra ei. Deci, bun rămas vă. Pericle întir gândise-l că a sosit, primit cu bine așa cum și-a dorit. Dați gând acum Marinei, care, la 14 ani câți are, e întars de Cleon instruită în artea fi desăvârșită. Deprinsa întreaga strălucire a creșterii, stârnindu-i mire și minunând întreaga țară. Însă, invidia cea crudă vrea pe Marina să o distrugă. O fică al nostru Cleon are, dar pentru el nu-i sărbătoare. Marina laudele toate le ia, Marina, fiindu-i datorate. Iar lumea vede și, firește, al ficii sale preț, pălește. Și maică-sa, cu gând pismaș, pe-ascuns strânește un ucigaș. Slujind mărșavul gând ce poartă, Licorida de dacă-i moartă. Deci, prin al Marinei omor, va sta în fruntea lui odor. Prin al Marinei omor. O lovitură doar și-ai terminat. N-ai săvârșit lucru atât de iute cu atât câștig. Dar cugetul tău rece să nu lași să ți-l cuprindă mila pe care a lepădat-o chiar femeia. Ce fi soldatul care un ordin execută? Dar cât e de gingașă? Mai vrednică-i atunci să o aibă zeii. O, Licorida mea! Licorida! Dar iată-o jeluindu-și doica moartă. Te-ai hotărât? M-am hotărât, stăpână. O, Licorida mea! Aceste flori ca un covor vor sta pe-al tău mormânt. Născut într-o furtună în care mama s-a stins, un veșnic uragan mi-e în lumea, zvârlindu-mă departe de ai mei. De ce te stingi, Jelin? N-ai oare în mine o doică? Vai, cât de tras ți-e chipul. Hai, plimbă-te pe malul mării. Briza e tare și te înviorează. Tu, Leonin, ia-o de braț îndată și plimbă-te cu ea. Nu, vă rog, nu aș vrea de sluga vă lipsi. Du-te. De tatăl tău, Marina, și de tine mă simt legată nu ca o străină. Mereu l-așteptăm. Când va veni și-și va vedea într-astfel o filită minunea fără seamăn altădată, certați vom fi stăpânul meu și eu că nu ne-am îngrijit destul de tine. Hai, plimbă-te și fii din nou voioasă. Ei bine, merg. Dar n-am de fel dorință. Vezi, Leonin, să nu uiți ce ți-am spus? Fiți liniștită, doamnă, așa va fi. Adie, vântul. Înspre vest? Sud-vest. Când m-am născut, bătat din nord. Roagă-te. Ce spui? Nu-mi târzia, fă-ți rugăciunea, căci zei aud ușor, iar eu jurai să o fac în grabă. De ce-mi vrei moartea? Stăpâna mi-a cerut să o înfăptuiesc. Dar pentru ce, regina, îmi vrea moartea? Pe cât mi-aduc aminte, pot jura că în viața mea nu i-am făcut vreun rău. Nu spus să cuget moartea, ci să o fac. Dar n-ai să o faci pentru nimic în lume. Înfățișarea te arată a fi un bun. Am jurat și trebuie să o fac. Stai! Stai, ticălosule! Stai! Unde fugi? O pradă! Ah, ce fată! Ah, ce pradă! S-o ducem repede la bord. Ne așteaptă bani frumoși. Sunt pirați de lui Valdez cel Mare. Voi jura că am omorât-o și că apoi am aruncat-o în mare. Voi? Da, stă.
stăpână? Niciodată n-am stat atât de prost cu fetele. Dacă în meserie nu pui sârguință, nu pui sârguință, nu câștigi niciodată nimic. E adevărat? Vine atunci, bă, tu, tu. Foarte bine. 3-4 mii de țechini ar fi bani frumoși. Ar fi bani frumoși ca să ne lăsăm de necuștorie. Și pentru ce să ne lăsăm? Ce-i o rușine să câștigi când ești bătrân? E, respectul nu vine odată cu câștigul. Nu vine. Așa că dacă îmi putea strânge o sumă frumușică, o sumă frumușică, bine ar fi să închidem prăvălia. Prostii. Uite că vine Bolt. Intrați. Doamne, doamne, ce văd ochii, ce văd ochii? Și acum spuneți, e ficioară? Supâne, nicio îndoială. Bolt, Bolt, ce preț are? 1000 de galbe, 1000. Bine, plătesc. Veniți să vă dau banii, veniți să vă dau banii. Prea slab și încet cu doamne, Leonin. Te-ar fi lovit și n-ar fi scos o vorbă. Și acești pirați barbari ce m-au răpit nu m-au zbârlit. Să-mi caut maica în mare. Frumoasă, de ce flângi? Pentru că sunt frumoasă. Tocmai și-ți vei petrece viața în plăcere. A? De ce ți-a stupi urechile? Spune, ești femeie? Ce vrei să fiu dacă nu sunt femeie? Sau ești cinstită sau nu ești femeie? Ei, drăcie, vrei să pun mâna pe bici, nătângo? Boi? Da, stăpâne. Înseamnă străsăturile ei, culoarea părului, atenție, înălțimea. Fără star. Și strigă, cine mai mult va da? Cine mai mult va da? Primul o va avea. Treaba se va împlini tocmai. Unale, focuri, ape, de mai sunt păstrat în totul ficioriei spânt. Diana, protește-l tu. Dar ce avem noi de-a face cu Diana? Haide-mi sus. O, soarele, Dionisa, și luna, asemeni crimă n-au văzut vreodată. Mă tem că încep să te copilărești. Stăpân pe univers să fiu, l-aș da de-a șterge crima asta. Și ce-i să spui când va întreba de fiica sa Pericle? Că a murit, iată ce-i voi spune. Din câte crime a fost sub cer făcute, aceasta e pentru zei cea mai urâtă. Da, fii și tu din cei ce cred că în Tarsus zbura vor vrăbiuțele să-i spună ce ascundem lui Pericle. Mi-e rușine când mă gândesc cât ești de înalt prin sânge și cât de laș prin fire. Doar tu știi cum a fost ucisă. Leonin e mort. Iar eu cu această faptă mea mă laud, căci am făcut-o pentru fica noastră. O, Dionisa, zeii să te ierte. Cât de Pericle ce ar putea să spună? Am plâns-o la sicriu, jelim și astăzi. Mauzoleul ei e aproape gata și un epitaf în aur va să arate întregui preț și a noastră bunătate de a-l fi înălțat. O harpie de asemenea ce poartă înșelătoare chip de înger. Și totuși, tu vei face ce vreau eu. Ne trecem timp astfel. Scurtăm larzări, în coș de nuci hălăduim pe mări, fiindu-ne avere o nălucire. Pericle, dar, având o presimțire, cu al său alai, vicleana mare o-nfruntă să-și vadă fata, bucuria sfântă. Și iată-l, dar, la Cleon că a ajuns, dar la mormântul fiicei lui e dus. Și acum să ascultăm cum va fi zis, un epitaf pentru Marina scris de Scorpia Dionisa. O mândră floare aici întinsă, în primăvara vieții stinsă. Marina se numea. Ia regerii din Tir copilă, jertfită morții fără milă. Marina se numea. Când se născu prea mândră, Tetis peste țărm trecu. Dar de potop pământul înspăimântat, copilul mării în ceruri l-a înălțat. De atunci a Tetis spume gărmânie, jurând să bată în țărmuri pe veci. Priviți minciuna amăgind credința, jelire de împrumut li suferință. Și așa, Pericle, de durere ars, cu ochii în lacrimi, pleacă iar din Tars, jurând să nu-și mai spele trista față, nici părul să nu-și taie întreaga viață. Îmbracă dolul și pe mare iar pornește hău cu vasul funerar. Ai mai auzit așa ceva? Nu, și nici nu o să mai aud vreodată. O predică într-un asemenea loc? Ai fi visat vreodată așa ceva? Hai,
Hai, repede că nu mai pot să văd un lupanar. Ce-ar fi să mergem să auzim vestalele cântând? Că bine zici, de aici înainte sunt pregătit să nu mai fac decât ce-i virtuos. Oh, scârbă-mi-e de ea. În loc să facă meseria noastră, are idei. Și vrea să facă și din diavol niște pocăiți. Eu mi-aș dori, dar prețui de două ori mai mult ca niciodată să nu fi intrat aici. Vine. Cine? Vine seniorul Izmar. E dechizat. Zei, vă binecuvânteze. Sunt fericit. Sunt fericit să văd pe senioria voastră sănătos. Ei bine, sănătoasă nelegiuire. Aveți ceva pe aici sănătos cu care un om se poate avea de-a face? Avem noi, avem noi una aici, stăpâne, dacă ar vrea. Și e ceva ce nu s-a mai văzut în Mitilene. E bine, cheamă-o, Bolt, cheamă-o, hai, cheamă-o. O, stăpâne, îndată vă aduc. E o creatură încântătoare. Iată, iată că vine dreaptă pe tulpina ei, încă neculeasă. Vă pot încredința. E splendidă, pe legea mea. După un drum îndelungat pe mare, nici nu visam să am așa noroc. Bun, asta e pentru voi. Lăsați-ne. Rog pe înălțimea voastră să mă ierte. O vorbă vreau să-i spun și am isprăvit. Țin să știi că ai în fața ta guvernatorul țării, față de care sunt îndatorată. Te guvernează țara, ești într-adevăr îndatorată. Dar cât e de cinstit într-asta, nu poți ști. Te rog să te porți frumos cu el și o să-ți umple șorțul plin cu aur. Orice bunăvoință ar vrea să-mi fac, o voi primi cu recunoștință. Ei, ați isprăvit? Stăpâne, noi vă lăsăm și vă dorim plăceri divine. Spune-mi, frumoasă, de câte vreme faci negoțul ăsta? Ce negoț, domnule? Acela, a cărui nume e o jignire. Nu pot să fiu jignită în ceea ce nu fac. Oh, casa în care te găsești te arată a fi o creatură ce se vinde. Cunoașteți casa ca fiind un loc de întâlnire de soiul ăsta și intrați în ea? Mi s-a spus că sunteți un om vretnic de cinste și totodată guvernatorul țării. Ți-a spus patrona cine sunt? Te-ai fost născut în cinste, arată acum. Te porți doar faima, să întărești părerea ce vretnic te-a trebuit. Cum? Mai spune, hai, mai spune, fă moral. Doar pentru mine, care-s o fecioară zvârlită aici de o soartă nemiloasă. Oh, facă zei îndurător să scap din locul acesta blestemat, schimbat în cea mai mică dintre păsări ce zboară în cerul pur. N-aș fi crezut nici când că poți vorbi atât de bine. Dacă am adus aici un gând corupt, l-ai și schimbat cu vorbați. Uite, aur, rămâi pe calea bună în care umbli și zeii să te aibă în paza lor. Ce s-a întâmplat? Din ce în ce mai rău, stăpână! A spus cuvinte cu cernice prea-nlaltului Lizmar. Oh, ce mârșăvie! De nu mi-ar fi intrat în casă niciodată. Bolt, da. Ia-o de aici și fă cu ea ce-ți place. Ina, duducă. Da. Ia, vino cu mine. Unde mă duci? Ce vrei cu mine? Unde mă duci? Unde mă duci? Să-ți iau eu juvaierul pe care îl prețuiești. Atât de scump. Din atâta putregai că dracul cel mai scârnav s-ar înjosi să facă schimb cu tine. Și ce vrei să fac? Să plec în război? Hai! Și după 7 ani să vin cu picior mai puțin, hai? Și fără bani, ca să-mi pot cumpăra măcar unul de lemn. Fă tot! Ce? Afară de ce faci. Așa. Colește haznale ori canaluri de lături. Chiar slugă la călău te postoc. Mie oricare e mai de preț decât aceasta. Privește aici. E aur pentru tine. Pentru mine? De vrea prin mine a câștiga stăpânuț să-i spui că știu cânta, dansa și coase. Și mă învoiesc să învăț pe alții acestea. Cu adevărat? Poți tot ce ai spus să înveți? De noi putea adum aici din nou și dăm celui mai de jos rândaș ce vine în casa voastră. Bine, bine, de poți să-ți aflu loc, o fac. Între femei cinstite numai. Nu prea am cunoștințe printre ele, dar fiindcă stăpânul și stăpâna te-au cumpărat, le aduc la cunoștință ce ai de gând. Și cred că vor fi destul de înțelegători. Hai la ei, hai! Din acel loc, Marina scapă astfel și intră, cum povestea noastră spune, în casa unui om cinstit, la fel în cânt și dans cu zânele străbune. În jurul îi strânge nobili ucenici ce o copleșesc cu daruri și aur mult, dar ea de tot stăpânilor lui Bult. S-o lăsăm, deci, pe Marina aici și să-l aflăm pe tatăl său mâhnit pe care l-am pierdut din ochi pe valuri. Împins de valuri, iată-l că a sosit pe unde-i fica lui pe aceste maluri. Când nava noastră Tiriana o vede, în luntă ei
Lisimach spre ea purcede. Revenerate, zeii vă păzească. Iar vouă an mai mulți decât în număr și moartea ce-mi doresc. Urarea-mi place. Fiind pe țărm de ziua lui Neptun, văzui plutind măreața voastră navă și am vrut să aflu din cotro venit. Seniore, vasul nostru e din Tir, având la bord pe scumpul nostru rege, un om ce n-a vorbit 3 luni cu nimeni și n-a mâncat decât atâta cât să-și poată prelungi durerea. Dar care-i pricina întristării sale? Că și-a pierdut și fica și soția. Avem în Mitilene o fată care, nu mă îndoiesc că ea, cu glasul ginga și farmecul ales, să nu-i pătrundă urechea surdă astăzi ferecată. În van orice. Și totuși nu vom trece nimic din tot ce poate fi un leac. Nu-i oare cu putință să-l văd? E un zadar că-și nu vrea să vorbească cu nimeni. Totuși, ruga împliniți-mi. Priviți. A fost un om frumos înainte ca noaptea cea de urgii cumplite să-l fi adus în starea aceasta. Mărite rege, zeii vă păzească. Te strădui în zadar. A, iată fata ce-o căutam. Bine ai venit, frumoasă. Nu-i o minune? E fermecătoare. Atât încât de-a ști că-i de neam nobil, n-aș mai dori să-mi caut altă soață. Frumoasă, ai de vindecat un rege. De poți prin arta-ți binefăcătoare să-l faci o vorbă numai să-ți răspundă, știința-ți sacră va primi tot prețul pe care îl poți dori. Voi arăta întreaga măestrie ca să-l vindec. Hai să o lăsăm și zeii să o ajute. Slăvit să fii, Părinte, ascultă-mă. Eu sunt o fată sire, ce până acum nici când n-a fost privită decât ca o cometă călătoare. Deși lovită am fost de-a soartei toane, strămoșii mei au stat pe aceeași treaptă cu cei mai falnici și mai puternici regi. Ce tot spui? Spun, sire, că de mei cunoaște neamul nu mai certa într-astfel. Ai dreptate. Te rog, întoarce-ți ochii iar spre mine. Te asemin cu... Dar unde te-ai născut? Pe aceste țărmuri? Nu, pe niciun țărm. Dar m-am născut prin moarte și nu sunt decât ce par a fi. Sunt plin de amar și aș vrea să-mi aflu în lacrimi ușurare. Leită-i, doamnei mele, această fată. Și fiica-mi, azi putea să-i fie asemeni. Și unde stai? Aici, unde străină. Din cine te cobori? Spuneai, îmi pare, că ai fost vârlită din jigniri în chinuri și în lacrimi poți să te măsori cu mine, dar fi știute. Aproape. Și n-am spus decât ce cugetul mă încredință că-i cu putință. Povestește-ți viața. Și dacă ea cuprinde a mia parte din chinul meu, tu ești bărbat. Iar eu muier în jalami. Cine sunt părinții? Cum i-ai pierdut? Copilă, cum te cheamă? Marina. Mă numesc. Și un zeu ursus te-a dus spre mă face de râsul lumii întregi. Răbdare, sire. Tu nu știi cât de mult m-ai zguduit cu numele Marina. Mi-a fost dat un om ceva mai falnic, tatăl meu, un rege. Cum? Ești fiica unui rege și te numești Marina? Mi-a spus Marina că m-am născut pe mare. Din ce mamă? Odras la unui rege mi-a fost mamă. Îmi doi ca mea Licorida, plângând adest mi-a povestit. Oh, stai o clipă. Cu un vis mai straniu, somnul n-a mințit pe un trist nebun. Nu poate fi. E moartă copila mea! Bun. Să-mi spui unde ai crescut. Ți-ai ascultat povestea până la capăt și niciodată nu te voi opri. Rege scumtată mă lăsase în Tars. Și acolo... Cleon și cu soața-i crudă, vrând moartea mea, tocmir un ucigaș. De o ceată de pirați am fost scăpată și adusă în Mitilene. Dar, mărite, ce gânduri ai cu mine? De ce plângi? Mă crezi o mincinoasă? Nu, îți jur. Spun drept. Sunt fiica regelui Pericle. Dacă Pericle regele există. Hei! Helicanul! M-ați chemat, stăpâne. Tu ești un sfetnic nobil, demn și drept, cu minte în toate.
spune-mi, dacă poți, ce-i fata asta? Sau ce poate fi că într-astfel m-a făcut să plâng? Nu știu, dar văd, stăpâne, că guvernatorul din Mitilene o laudă. Dar Isai nici când n-a spus nimic. Când o întreba, ea rămânea tăcută lăcrămând. Lovește-mă, cinstite Helicanus, și fă-mi o rană. Chiar acum să sufăr, ca marea bucurie ce mă umple de țărmurile firii să nu treacă și să mă nece în desfătări. Oh, zei, plecat, vă înalți acum un nim puternic ca trăsnetul. Aceasta-i Marina! Al mamei nume, atât mai vreau să-mi spui. Dar mai întâi, mărite, al vostru titlu. Pericle sunt, din Tir. Și acum spune-mi, tu ce ai vorbit cerește până aici, cum se numea necata mea regină și peregat vei fi moștenitoare? N-am dar de spus spre a fi a voastră fică decât că mama se numea Daniza. Ești fica mea. Mi-aduceți noi veșminte. A mea e Helican. El a murit în Tars, cum ar fi vrut mârșavul Cleon. El cine este? Guvernatorul. Și având de jalea ta veni, stăpâne, spre a te vedea. Vă îmbrățișez, seniore. Mi-aduceți mantia, sunt împietrit. O, ceruri, binecuvântați-mi fata. Dar ascultați, ce muzică e aceasta? Sire, eu nu aud nimic. Nici eu. Cum n-auziți? Ce sunete suave. Sunt pline de armonii. Și un somn adânc pe ochi mi-a târnă. Mă lăsați să dorm. Din templul Efes, mergi în fuga mare și adun pe altare sacrificii. Acolo, când vestalele în fecioare s-or strânge în fața lumii, cu durere, să spui cum ți-ai pierdut pe mare o soață și în jala ta și a fetei, milă cere, din nou dând chinurilor voastre viață. Te-ai ferici, pe arcul meu de argint, te asculți? De nu, tu vei trăi gelind. Trezește-te și visul povestește-ți. Diana mea, zeiță argintie, tu-i asculta. Ei, Helican! Stăpâne, gândeam să plec în Tars spre a-l pedepsi pe crudul Cleon, dar mai înainte am altă treabă, îndreaptă către Efes corabia. Vei ști curând de ce. Îngăduiți, seniori, să coborâm pe țărm. Provizii să ne cumpărăm pentru călătoria ce urmează. Prea bucuros, iar cât vă veți întoarce, o cerere am și eu. Va fi primită, dar fi să-mi ceri chiar mâna fetei mele. Pe mare a murit, născând o fată, Marina, care poartă, o zeiță, veșmântul tău de argint. Ea fu crescută în Tars de Cleon, care-i vrut pieirea la 14 ani, dar steaua-i bună o aduse în Mitilen. Plutind pe acolo, ursita-i o mână pe puntea noastră, unde, cu amintiri, i-a dovedit că mi-este fică. Spune ea, dar moare, ajutor are, senior! Spus, înalte domn, pe altarele Dianei, adevărul, ia-mi soția. Cinstite, nu, cu aceste brațe am aruncat-o în mare! Furtună în zori a fost zvârlită pe țărmul acesta. Am deschis sicriul, găsind întrânsul scumpe juvaieuri. I-am dat viață și la dorința ei
În Aldianei templu a devenit vestală. Lăsați-mă să-l văd. Nu ești Pericle? Caluiți-e glasul și chipul. Și-ai vorbit de o furtună, de o naștere, de o moarte. Da, e glasul Taisei Moarte. Sunt acea Taisa ce a fost crescută moartă și necată. Oh, vin să te mormânt a doua oară în brațele. Ah, inima îmi tresare și mă cheamă către al mamei sân. Privește cine acum în genunche. Din carnea ta e carne ce ai purtat-o pe mare și numită a fost Marina, căci a văzut în larg lumina zilei. Copila mea, fii binecuvântată. Taisa, prințesa Erizimah și fiica ta logotnică este. Iar părul ce mă face atât de barbar îl voi tăia, Marina mea iubită. Și barba ce de 14 ani n-atinse brici va fi înfrumusețată ca ziua nunții tale s-o cinstesc. S-a spus prin Antiohus și-a lui fată cum și-a primit de sfrâua lui răsplat. Iar prin Pericle, fică și regină, deși încolțiți de o soartă mult hailă, virtutea mântuită de urgie, de cer încoronată în bucurie. Prin Helicanus mi s-a fățișat credința, cinstea, cugetul curat. Prin veneratul Cerimon, ființa ce pune slujba binelui știința. Iar Cleon și soția ei, când pe lume se află de crima lor și în altul nume al lui Pericle, oamenii din Tars palatul le-au aprins și în ochi au ars. Și așa, mereu în grațiile voastre, cu noi răsfățuri și încântări măiastre, vă fie sufletul împodobit. Cu aceasta, jocul nostru s-a sfârșit.